Știai că adevărata poveste a lui Lorax a fost inspirată dintr-un jurnal plin doar de tragedii? Acest film a apărut în 2012, dar abia de curând s-a descoperit inspirația originală. Și asta pentru că marile companii au ascuns-o de public dintr-un motiv oribil. Au vrut să ne facă să credem că adevăratul Lorax se numește Truax, dar adevărata lui origine este cunoscută doar de puțini. Și nu vorbesc despre cartea originală, ci despre ceea ce a inspirat crearea cărții. Bine ați venit la un nou episod din Povestea tristă din spatele... Pentru cei care iubesc pisica, pălăria sau pe Grinch, știu că creatorul original al lui Lorax este Dr. Seuss. De acolo, Illumination s-a inspirat pentru a crea filmul și a-l transforma într-un succes al vremii sale. Dar fie că ai văzut sau nu acest film, pregătește-te să afli multe lucruri la care nu te-ai fi gândit despre această poveste. Pentru a cunoaște adevărata origine a lui Lorax, trebuie să înțelegem mesajele celor două ultime adaptări ale sale, filmul și cartea. Ambele au același mesaj, dar cu câteva puncte interesante care au fost schimbate. Ca de exemplu, un avez. În carte, un avez este singurul personaj negativ care apare în poveste. Nu există domnul O'Hare și nici un avez. Este un băiat respins de propria familie care caută doar succesul. În carte avem doar un personaj negativ ambițios, al cărui chip nu este niciodată dezvăluit. Pe de altă parte, s-ar putea spune că Lorax este alesul naturii, cel care are grijă de tot mediul său înconjurător. Știe cine sunt cei care au nevoie de ajutor și chiar poate simți durerea unui copac atunci când cade. El este cel care încearcă să-l convingă pe odată să se gândească de 2 ori la acțiunile sale, pentru ca astfel să nu distrugă întreaga pădure de Trufulas. Mulțumit? Ți-ai umplut sufletul cu evadare? Sau ai nevoie de mai mult? La final, tot acest efort a fost în zadar. Speciile care trăiau în această pădure au dispărut. Urșii barbalotoși care mâncau trufule, păsările și humii, lebedele, peștii, toți au dispărut. Până când a rămas doar bietul și singurul Lorax. Ei bine, este o poveste foarte puternică dacă o analizăm. Dar Illumination s-a ocupat să o facă mai puțin dură pentru public, la fel cum a făcut și Dr. Seuss cu povestea originală, pentru a-și putea publica cartea pentru copii. Dar atunci, care este adevărata inspirație din spatele lui Lorax? Ce a văzut Dr. Seuss și abia a fost descoperit? Hai să descoperim! În 2021 au fost găsite mai multe pagini dintr-un jurnal sub niște pietre unde zi de zi este descris cum o companie numită Wansler sau Odateler s-a ocupat să taie o pădure întreagă. Toate aceste pagini sunt pline de scene puternice pentru mulți, dar o să vă citesc câteva fragmente din aceste pagini în acest videoclip. Așa că dacă ești o persoană sensibilă și plângi foarte ușor, pregătește-ți șervețelele. Prima zi. Astăzi am fost chemat din vizuina mea. Când am auzit plânsul unui copac de trufulă, l-am confruntat pe tânărul care tăia copacul. Ne-a spus că avea de gând să facă o rochie multifuncțională din smocurile copacului și că totul va fi bine. Ziua 7. 10 de persoane au venit și au început să taie copacii. Nu-mi vine să cred cât de rapizi sunt. La început, eu și barbalutoșii am îmbrățișat copacii. Lor nu le-a păsat și au continuat să taie. Sunt atât de multe trufule încât muncitorii pur și simplu s-au dus să taie altele. Ziua 11. Strigătele copacilor sunt insuportabile. Trebuie să-i oprim acum. Ziua 12. Au ucis-o pe Barbara, una dintre barbalotoase. Strica motorul unei mașini când un paznic de securitate a împușcat-o. El a luat odată trupul Bărbărei ca să nu o putem îngropa. Îți vom aminti mereu sacrificiul, Barbara. Jurnalul continuă timp de foarte multe zile și se încheie cu o listă de 578 de nume, care probabil sunt ale celor care au murit în toată această defrișare.
Se mai menționează că semințele de trufulă au nevoie de 10 ani pentru a începe să crească. 10 ani pentru a deveni copac și alți 10 ani pentru a începe să dea roade. La fel cum se întâmplă și în cartea doctorului Seuss. Acest lucru ne spune de asemenea că arborii au fost complet exterminați din natură, făcând imposibilă dovedirea autenticității acestui jurnal. Dar se crede că doctorul Seuss a avut acces la acest material pentru a se inspira și a crea propria sa carte, care mai târziu a fost transformată în acest film. Dar se crede că toate acestea s-au întâmplat când doctorul Seuss a vizitat Africa pentru câteva zile? Chiar în aceeași locație în care a fost recent? Mai mulți oameni de știință au descoperit că ar putea exista unele dovezi despre ce anume a inspirat designul personajului Lorax. Și da, este o informație foarte interesantă, dar înainte să descoperim animalul care a inspirat personajul Lorax, lasă-ne un comentariu dacă îți place videoclipul și te rog, distribuie-l dacă îți pasă grija față de mediul înconjurător și conservarea acestuia. Dr. Seuss era un naturalist și un ecologist, căruia îi plăcea să studieze natura, să protejeze viața și să descopere noi specii. El și soția lui au vizitat o rezervație de faună sălbatică în Kenya, Africa, în același an în care a fost scris Lorax, dar chiar înainte de a fi publicat. În timpul vizitei lor au întâlnit o specie numită maimuța patas. Și nu este o glumă proastă despre picioare. Această maimuță este foarte diferită de celelalte specii de maimuțe. Cu blana de pe față li se formează un fel de mustață. Și mai sunt cunoscute și ca maimuța portocalie sau maimuța roșie. Ceva foarte asemănător cu un personaj despre care am mai vorbit deja. Doctorul Seuss a fost puternic inspirat de acest animal pentru crearea lui Orax, deoarece au multe lucruri în comun. Cea mai curioasă dintre aceste coincidențe este că maimuța patas depinde foarte mult de un copac numit Acacia drepanolobium sau Acacia fluierătoare, care produce fructe mici de culoarea vinului, foarte asemănătoare cu cele pe care le consumau barbalutoșii, înainte ca el, un avez, să elimine toți copacii de trufulă. Și asta are foarte mult sens, deoarece în toate poveștile, atât în jurnal cât și în carte sau în film, Lorax apără copacii, ceea ce înseamnă că Lorax nu este o entitate magică ce apără pădurea, ci este la fel ca aceste maimuțe, care depind de copaci pentru a supraviețui. Asta înseamnă că Lorax este un alt membru al comunității sălbatice. Adevărul este că acest jurnal nu poate fi confirmat ca fiind autentic, dar toate poveștile, atât numele cât și evenimentele, se aliniază foarte bine cu povestea lui Lorax, precum și cu numele lui El Unavez, personajul negativ principal. Tot acest material a fost cu siguranță inspirația principală pentru ca Dr. Seuss să creeze această poveste. Și cel mai impresionant dintre toate, Orax este sensul unui mesaj pe care l-a lăsat înainte să plece, pe care doar câțiva au reușit să-l descifreze. A lăsat câteva pietre cu textul, cu excepția cazului în care: tu știi ce a vrut să ne transmită Lorax? Îți voi da puțin timp să descifrezi înainte să-ți dau adevărata explicație. Între timp, hai să vedem de ce Dr. Seuss l-a creat pe Lorax în primul rând. Ce mulți nu știau este că marile companii îl urau foarte mult pe Dr. Seuss. Și după ce această carte a fost publicată, companiile au făcut tot posibilul ca ea să fie eliminată. Și știai că Dr. Seuss folosea această poreclă pentru propria lui siguranță? În lucrările sale, el critica foarte mult companiile care doreau doar să aibă din ce în ce mai mulți bani, iar aceste companii îl detestau enorm. Din acest motiv, Theodor Geisel a decis să folosească numele de Dr. Seuss, protejându-se astfel de orice lucru rău care i s-ar fi putut întâmpla. Atât de mare a fost ura acestor companii, încât au creat o versiune foarte tulburătoare a lui Lorax, numită Truax, care de fapt are un nume foarte curios. Semnificația din spatele numelui Truax explică care a fost intenția acestui personaj întunecat. Și cu cele peste 600 de milioane de copii vândute de Lorax, oamenii au ajuns să aibă o părere proastă despre aceste companii.
Cei care se ocupau cu tăierea copacilor pentru construcția de case și podele au fost discriminați o bună perioadă de timp. Aceasta a fost principala motiv pentru care au vrut să elimine Lorax din toate librăriile și școlile pentru copii. True-X provine de la true sau adevăr, în timp ce X provine de la Lorax, ceva de genul adevărul lui Lorax. Au vrut să-și exprime punctul de vedere cu privire la tăierea copacilor, spunând că este necesar. Și altfel, ar exista mai multă poluare prin folosirea petrolului și a unor substanțe chimice mai nocive pentru mediu. La final, această idee ciudată nu a contat. Mesajul lui Lorax a putut fi transmis și în anii următori. Răufăcătorul a fost eliminat. Un avez a rămas complet singur în fabrica sa abandonată. Nu a mai rămas niciun copac și niciun animal viu. Lorax pur și simplu s-a ridicat spre cerul albastru, unde îl vom putea vedea mereu. Și ultima sămânță de trufulă a fost lăsată singurei suflete pure pe care Lorax Ted l-a cunoscut. Acest băiat va trebui acum să planteze această sămânță și să aibă grijă de ea. Un avez în sfârșit înțelege ultimul mesaj pe care l-a lăsat Lorax. Acest mesaj a fost lăsat pe o grămadă de pietre, pe care scrie: doar dacă ce. Un avez înțelege că acest mesaj înseamnă că dacă nu-i pasă cuiva foarte mult, nimic nu se va îmbunătăți. Astfel, un avez își arată remușcarea și își dă seama că cei care își doresc cu adevărat ceva bun vor reuși. Acest lucru îl vede la cel mic, care a păstrat sămânța de trufula, la fel cum și noi am văzut în povestea lui Lorax, spre deosebire de povestea proastă a lui Truax. Cel mic, astfel, posibil va crea treptat de-a lungul anilor o nouă pădure de trufule în jurul stâncilor lăsate de Lorax. Stânci pe care posibil și-a lăsat jurnalul, cu o poveste foarte inspiratoare care ar schimba lumea.